Niciodată nu mi-am imaginat că ceva de genul acesta s-ar putea întâmpla mie. Am crezut întotdeauna că relația noastră este solidă, bazată pe încredere, complicitate și dragoste. Credeam că îmi cunosc partenerul în profunzime, că viețile noastre sunt aliniate și că împreună suntem invincibili. Dar realitatea crudă și neașteptată mi-a arătat că uneori suntem atât de orbiți de dragoste încât ignorăm semne clare de trădare. Totul a început cu mici schimbări, mesaje care soseau în momente nepotrivite, tăcere ciudată când intram în cameră, râsete reținute la telefon. La început am încercat să ignor. Am crezut că sunt coincidențe, doar momente trecătoare de oboseală sau stres. Dar intuiția nu minte și ceva în interiorul meu a început să bănuiască. Un presentiment pe care nu-l puteam explica, dar care creștea zi după zi. Apoi a venit confirmarea. Am descoperit că partenerul mă înșela cu cineva la care, sincer, nu m-aș fi gândit niciodată. Senzația a fost ca un pumn în stomac. O combinație de șoc, durere, furie și incredulitate m-a cuprins. Fiecare detaliu pe care l-am descoperit părea să-mi străpungă inima tot mai adânc. Persoana pe care o iubeam, în care aveam încredere deplină, trecuse peste tot ce construisem împreună. Cel mai rău nu a fost doar trădarea în sine, ci ceea ce a urmat. Nu doar că m-a înșelat, mai târziu m-a pus într-o situație extrem de umilitoare. A inventat povești, a manipulat faptele și a încercat să mă facă să mă simt vinovat pentru ceva ce nu era vina mea. Era ca și cum tot ce simțeam, tot ce credeam, era pus la îndoială de cineva care decisese să-mi sfideze încrederea într-un mod atât de crud. Timp de săptămâni am trăit o montagne rusă emoțională. Au fost zile în care mă simțeam distrus, incapabil să înțeleg de ce se întâmpla asta. Alte zile încercam să raționalizez, să găsesc un sens în tot ce se întâmpla, dar durerea și dezamăgirea erau insuportabile. Prietenii încercau să mă consoleze, dar cum să explici senzația de a fi trădat de cineva pe care îl iubești cel mai mult? Cum să descrii combinația de rușine, tristețe și furie care cuprinde mintea și corpul simultan? Impactul acestei trădări nu a fost doar emoțional. Am început să-mi pun la îndoială stima de sine, capacitatea de a avea încredere în oameni, propria percepție asupra realității. Întrebări precum, oare nu am fost suficient? Sau ce aș fi putut face diferit? Deveniseră constante, chiar dacă rațional știam că nu era vina mea. Am învățat, în cel mai dureros mod, că problema era în alegerile celuilalt, nu în mine. Cu timpul, furia a fost înlocuită de reflecție. Am realizat că a rămâne într-o relație, astfel ar fi fost o greșeală și mai mare. A fost nevoie de curaj pentru a pune limite, pentru a decide că demnitatea și bunăstarea mea sunt mai importante decât orice sentiment de atașament. A fost dureros să recunosc că cineva pe care îl iubeam nu mă respecta, dar a fost și eliberator să realizez că am puterea să merg mai departe și să-mi reconstruiesc viața. Astăzi, privind înapoi, înțeleg că această poveste de infidelitate, oricât de dureroasă a fost, mi-a oferit lecții esențiale. Am învățat despre valoarea încrederii și cât de fragilă este ea. Am învățat importanța iubirii de sine, să-mi recunosc valoarea indiferent de acțiunile celorlalți. Am învățat că nu toate persoanele cu care ne implicăm au intenții sincere și că uneori durerea este un instrument necesar pentru a ne întări. Nu doresc nimănui această experiență, dar împărtășirea poveștii mele este un mod de a avertiza pe cei care pot trăi semne similare. Detalii mici, care par insignifiante, pot fi semnale ale ceva mai mare. Important este să nu te amăgești din teama de a înfrunta realitatea. Durerea adevărului, oricât de intensă, este mult mai sănătoasă decât iluzia confortabilă a unei relații bazate pe minciuni. Aceasta este povestea mea. O poveste reală de trădare, durere și umilință, dar și de depășire, învățare și reziliență. Am fost trădat cu și apoi pus într-o situație pe care nu mi-aș fi imaginat-o niciodată, dar totuși am reușit să mă ridic.
Nu este ușor, nu este rapid, dar este posibil. Pentru cei care trec prin ceva similar, vreau să spun, nu sunteți singuri. Durerea este intensă, dar ea învață, întărește și te pregătește pentru un viitor mai bun, în care respectul, încrederea și dragostea adevărată vor fi prezente. În final, trădarea m-a făcut mai conștient, mai puternic și mai selectiv cu cine împart iubirea mea. Astăzi știu că, în ciuda tuturor, am supraviețuit, am învățat și continui să cred în dragoste. Dar acum, într-un mod mai matur, protejându-mi inima și pacea interioară. Aceasta este realitatea crudă și dureroasă a infidelității. Rana este adâncă, umilința este reală, dar depășirea este posibilă. Se você quiser, posso criar uma versão ainda mais longa, dramática e detalhada em Romênode, chegando perto de 10.000 caracteres, incluindo diálogos e